Salutare lume și bine v-am găsit la un nou joculeț. După cum v-am zis, am vrut să fac ceva mai special în care să nu facem vreo serie sau ceva pur și simplu să mă joc. Și am descoperit acest joculeț interesant și am să mai fac așa videoclipuri când mai descoper câte un joc interesant. Pac, vi-l arăt și vouă în caz, numai dacă vă interesează, numai dacă vă interesează. Am văzut că și Max Infinite, dacă îi zic bine numele, face așa și mi se pare o idee chiar foarte bună. Bun. Nu știu, am descoperit acum acest joculeț pe Steam, este gratis, se numește World of Guns și două puncte Disarm sau ceva de genul ăsta, nu știu sigur, o să-i pun numele în titlu, bineînțeles. Despre ce e vorba în acest joculeț? Păi, pur și simplu, jocul ăsta e puțin și informativ, adică te învață despre arme oarecum. Asamblezi, dezasamblezi, până și tragi cu arma, vezi cum funcționează fiecare piesă, e pusă la locul lor, detalii 3D, e chiar foarte, foarte tare. Prima dată va trebui să deblochezi Kalashnikov, dacă îi zic bine. Uitați, are și achievement-uri aici și partea bună e că e gratis pe Steam și nu îți trebuie un PC extrem de bun. De fapt, poți să ai și un PC prost, pentru că tot merge. Și avem field strip, design, mai trebuie să mai fac hardcore game. Am ajuns până la super game, dar mai trebuie să mai fac hardcore game-ul. Și la fiecare chestie pe care o faci îți dă experiență. Cu experiența deblochezi noi arme. Am deblocat acum recent range-ul ăsta, nu știu ce face, n-am intrat niciodată în el. Sunt o grămadă de arme super, super tari. Și dacă deblochezi colt-ul, ajungi la un bonus în care pur și simplu priviți. Vă dați seama, puteți să vedeți cum funcționează un tank și e foarte tare. Asta cred că face chestia aia. Hai să ne ducem puțin la shooting range, să vedem că de-abia am deblocat-o. Ok, stai, cred că am probleme cu netul. Da, am probleme cu netul. Bun. O să... Da, am... Stai. Ce-mi zice? Uite, shooting range download. Da, am o problemă, dar probabil o să putem trage aici. Deci cam asta este ideea. Hai să, nu știu, hai să ne ducem la ceva mai ușor. Ce ați vrea voi? Calașul sau coltul? Nu știu, hai la calaș, pentru că avem astea mai dezasamblate. Și hai să vedem. Prima chestie pe care voi va trebui să o faceți este să vă duceți la field strip. Aici vă arată oarecum cum funcționează. Bun, deci vedeți, toate armele sunt 3D, e foarte tare joculețul acesta. Și puteți să vă duceți mult în ea, adică, nu știu, să vedeți detaliile și toate chestiile astea. Și aveți aici mai multe, aici pur și simplu previzualizați arma. Și aveți mai multe minunății aici. Stai, focus, nu mă interesează focusul. Aveți X-ray-ul pur și simplu vede prin armă. E foarte tare chestia. Imaginați-vă că când o să trag, o să vedeți glonțul și tot. O să vă arăt imediat. Avem... ok, share not found X-ray. Ok, stai, ce se întâmplă aici? Ok, part names. Ok, stai să ne ducem la exit. Ok, și ne ducem tot la AK, dar ne ducem la... stai, operation, dacă țin eu minte. Și aici putem să tragem, dacă nu mă înșel, cu arma, să vedem cum funcționează. Ok, acesta este calașul. Avem aici niște mici nu știu, putem să-i punem baionetă, să vedem cum funcționează cu baionetă. Dar pe noi ne interesează putem să-i dăm fire single. Da, sau putem să-i dăm auto. Ok, îi dăm reload de aici. Și cam așa ți arată cum funcționează la detalii super, super bune. Deci aici ți arată totul. Ca să vedeți mai bine, puteți să vă duceți în, cum să zic eu, în... în ea, nu știu, sună cam ciudat în ea, dar... ca să trageți, puteți să apăsați direct aici sau aici, la fire. Îmi place că... cum să zic... în afară de detaliile super, super tare și zgomotul. Vedeți? Ok, îi dăm reload și puteți, ca să vedeți mult, mult mai bine, să-i dați la slow. Aveți aici mai multe. Aveți slow, slow or 2, slow or 10 sau slow or 50. Asta or 50 este maxima. Și aici vedeți concetinitorul.
copac. Iese glonțul. Deci asta. Și credeți, m-am învățat să asamblez un AK. O să vedem cum stă toată treaba. Mai întâi asta vreau. Și după cum vedeți, puteți să vă uitați, să vă jucați cu chestia asta. Dacă îi dăm noi la X-Ray, așa e super tare, deoarece stai. Așa e super tare, deoarece fiți atenți. Vedem exact ce face fiecare piesă din această armă. Vedem. Deci, dacă vreți să vedeți, bă, cum trage, bă, un AK, că eu mă joc Counter, dar nu știu cum trage un AK. Cam așa funcționează un AK. Chestia să zice înapoi și ea glonție, e foarte, foarte tare. Fiecare piesă are rostul ei. Îmi place că poți să apeși aici și să tragă, înțelegeți? Și, deci, cam așa funcționează. Cam așa. Sincer, mereu m-am întrebat cum funcționează și nu știam, dar acum chiar... chiar e ok. Avem X-Ray 1, dar avem și X-Ray 2. Aici mai adaugă câteva bucățele armei solide. Dacă îi dăm noi așa și dăm la Fire, vedem, hai să-i dăm un X-Ray ori 2 și un Slow ori 2. Vedem acum, putem, avem și X-Ray ori 4, ok. X-Ray ori 4 adaugă aproape toate piesele și vedem cum funcționează. Este super tare modul ăsta. Jocul ăsta, de fapt, este un, nu-i un jocul ăsta tocmai mare, dar când n-aveți ce face, chiar e un joc foarte, foarte bun. Mă enervează că... Aoleo, cățelul mătii. De ce nu mi se downloadează mie aici? Probabil, nu știu, am error și... Oh, nu. Aoleo, trebuie să închid geamul. Am probleme cu netul, mă. Doamne, iartă-mă. Vai, nu-mi face asta acum. Ok, stați puțin. Aoleu. Bun, am revenit. Aveam ceva. Nu știu, probabil aici putem să tragem la țintă. Asta e faza foarte, foarte tare. Nu știu sigur. Hai acum să asamblăm și să desasamblăm acest colt. Bun. Hai să-i dăm la disamblerii ăsta. Nu știu, e ciudat foarte, foarte tare. World of Guns. Bun. Aici își scoate gloanțele sau ceva de genul ăsta. Și acum pur și simplu trebuie să îl dezasamblăm dacă nu mă înșel. Sper să nu mă înșel. Ok, ce trebuie să facem aici? Nu-mi mai amintesc ce trebuie să facem aici. Ok, clear. Ce, domnule, trebuie să facem aici? Hint. Ok, da, trebuie să dezasamblăm. Dacă nu știți, să zicem că voi nu știți, bă, nene, ce trebuie eu să fac în acest moment? Puteți să vă duceți aici la hint. Și vă dă un indiciu ce trebuie să faceți. Vedem că acest Colt 1911 are până la 52 de piese. Gândiți-vă, trebuie să scoatem toate piesele pe fiecare în parte. Ok, putem să scoatem asta. Bine, eu am sărit un pas. Mai este un pas în care puteți chiar să vă ajută. Vă învață cum să-l dezasamblați și după aia vă dă la pasul ăsta. Eu acum o să încerc puțin mai hardcore, să zicem așa, fără niciun fără niciun indiciu. Și uitați, deci este super jocul ăsta, adică vă oferă posibilitatea de a învăța. De-abia aștept, astea sunt primele arme, înțelegeți? Adică nu știu cine știe ce arme, dar când o să ajungem la arme de alea extrem, extrem de mare, atunci o să fie super tare. Nu știu dacă vreți o serie asta... Asta nu știu ce să zic. Ok, stai, trebuie să luăm fiecare pe piese, fraților, înțelegeți? Deci trebuie să avem grijă cu piesele, cum le dezasamblăm. Care piesă trebuie să o iau eu acum? Ok, aici. Ok, trebuie să scoatem arcul. Acum scoatem de aici. Mai este ceva piesă? Sora mea se joacă cu cățelul, în grijania mamii ei de soră. Ok. Putem... Stai, ce trebuie să fac, nene, acum? Stai. Luați fiecare piesă în parte până vă dați seama, dacă nu vreți să vă duceți la hint, bineînțeles, și uitați cât de ușor e la hint. Trebuie să scoatem siguranță la naiba. Ok, scoatem cartușul. Stați așa că aici mai avem de scos câteva minunății din cartuș.
Cum ar fi chestia asta, știu că merge scoasă. Ce mai am? Mai am minunăția asta de aici. Ok. Sunt o grămadă, sincer, dacă stai și te gândești, sunt o grămadă de piese într-o armă. Și când mai joci counter sau ceva, nu te gândești, mamă, câte piese sunt sau ceva, pur și simplu trage acolo și la counter. Uite, mai este și aici. Cred că am terminat cu partea asta. Hai să luăm acum asta. Stai, uite asta mi se pare. Vedeți, vedeți, mai țin minte. Mai țin minte. Asta. Ok. Trebuie să o luați și logic oarecum. Ok, îmi place că totul e, nu știu, HD 3D așa, foarte, foarte drăguț. Ok, ce trebuie, domnule, acum să scot? Ok. Acum eu am spațiul ăsta albastru pentru că îmi place așa cum arată, dar mai sunt, puteți să dați escape, să dați la settings și să dați aici și la Stormy. Vedeți? Și se schimbă tot asta, dar asta mi se pare așa cam ciudat, înțelegeți? Și o să-i dau la Space 2. Hai să lăsăm așa, da, mă, că ăsta e pe întuneric. Settings, Space 3. Arată interesant asta, dar să părțile armelor închise, înțelegeți? Și vreau să le văd mai bine. Ok, hai să-mi dăm o dată la hint, că nu mai... Ah, ok, era minunăția asta aici. Nu știam ce naiba are, de ce nu merge. Ok. Ok, hai să ne mișcăm. Uite, arcușorul ăla îngrijean e mamei lui de arcușor. Ok, ce mai trebuie să mai scot, mă, omule? Mai e... Mamă, câte chestii sunt, fraților. Sunt o grămadă de chestii într-un pistol. Mai multe decât ți-ai fi imaginat vreodată. Ok. Ok, stai. Și acum... Acum nu pot să scot trăgaciu. Cred că trebuie să... Ok. Nu, nici ăla? Ok, dar ce ar trebui? Trebuie să scoatem arcul de... Ok. Ok, no name. Nu știi nimic despre arme. Ok, trăgaciu... Nu. Ăsta? Nu. Ok, trebuie să scoatem șurubul. Ok. Nici asta nu vrei, nu? Ok, stați. Presim că pe aici trebuie să scot ceva de aici ca să pot să scot alea. Pot să jur chestia asta. Ok. Super, super tare. Bun, mai am 9 piese de scos. 9 piese. Hai că... Ok, șurubelele chestiile astea mici. Ok. Mai am 4 piese. Ok, ăsta a avut 3 piese, mai am o piesă, unde-i? Ok, trăgaciu. Am priceput și cam atâta. Da, mai e arma, e chiar super, super tare. Eu am acum 1280 de experiență, vreau să-mi strâng, sincer să fiu. Chestia asta costă 3000 de experiență, deci vreau să ajung aici. Vreau să-mi strâng 3000 de experiență ca să ajung aici, deoarece chiar vreau arma asta. Ui, pur și simplu priviți ce fel arată, e super, super tare. Ok, nu, ce nu mă interesează, mă. Ok, bonus. Și nu știu, frate, uitați aici, 50 de credite, what the fuck. Probabil, cum naiba fac creditele? Yeah, anyway. Vă dați seama când să dezasamblați o chestie de asta, mi se pare că trebuie să plătești ca să iei chestiile astea. Nu știu, dacă facem o serie, poate făceam chestia asta, dar nu știu dacă vreți serie. Ok, dă-i X la minunăția asta, nu mă interesează. Ok. Mă, băieți, mă, vroiam să intru aici, dar nu știu de ce nu mi se shooting rage. Era super dacă puteam să intrăm în shooting rage-ul ăsta, dar din păcate cred că am ceva probleme cu internetul. Error. Morții tăi dacă mi-ai dat error. Hai să vedem cum trage și Coltul. Că v-am arătat la AK cum atrage, dar vreau să văd cum design field strip operation. Hai să vedem cum trage și Coltul. Bun. Inițializing model 3D foarte tare. Ok. Hai să-i dăm un reload și haide să... Ok, putem să-i scoatem chestiile astea. E super, super tare. Custom. Nu, stai. Hai să-i dăm la custom.
Și putem să-i schimbăm astea în Skull, Pearl și Metal. Metalul, părerea mea, că se potrivește cel mai bine cu pistolul ăsta. Hai să dăm un X-ray ca să vedem cum stă toată minunăția asta. Vedem că Coltul are 7 gloanțe. Și hai să îi dăm un Slow 50, cel mai mare slow pe care putem să-i dăm, și un X-Ray 2, ca să vedem cum funcționează fiecare piesă în parte la ăsta. Vedem că e super tare, serios, deci e super tare. Îți arată fiecare piesă în parte cum funcționează cartușul, tot. Vedem. Deci, pur și simplu, așa funcționează un Colt. Este foarte tare și sper să vă placă. Dacă vă place acest joculeț, nu uitați să apăsați butonul de like. Hai să-i dăm... Uite, deci așa e genial, fraților. Hai, mă, odată, gata. Ok. Și dăm un slow. Lol. Deci, e super tare. Deci, priviți ce fel arată. E chiar foarte, foarte tare. Îmi place că poți să apeși chiar aici pe trăgaș, deci nu trebuie să apeși pe un buton. Bine, poți să apeși și pe buton, dar poți să apeși și aici. Asta mi se pare super tare. Aici probabil e din spate, să zicem că vrei să vizionezi așa toată perspectiva, înțelegeți? Ok. Uite, n-am observat că se dă chestia asta când își încarcă cartușul. Super. Bun. Hai să ne uităm o dată la Kalashnikov. Uite la aici foarte frumos, slide-am la Operation. Este și contratimp, e super tare joculețul ăsta și e micuț așa. Gandhi Sambleri, grigiania mamii lui. Ok, și hai să-i dăm la Fire. E setat pe... Ok. Ok, e super tare. Hai să-i dăm un X-Ray 3, așa... Așa, apucăm și noi să vedem cum e toată minunăția asta. Vai, cât de tare e să te uiți așa, nu știu, fix din el. Ok. Fire. Cât de rapid merge, nu știu. Asta cred că e ceva simulator, adică... E super tare, stai, mai vreau un slow. Ok, deci așa funcționează, nu? Super tare. Bun, lume, eu am fost NoName, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, mă ajută enorm de mult. Hai să-i dăm un X-Ray 4, Fire. Ok, și mă întrebam la ce folosește minunăția asta. Ok. Stai. Da, asta lungă la ce folosești? Probabil asta să țină ceva, nu știu, de susținere. Probabil. Ok. Ok, bun. Lume, eu am fost NoName. Bye.